Salutare tuturor, bine v-am găsit la al treilea episod de Call of Duty Mobile. Astăzi voi filma un meci de zombies și da, hai să începem. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe pentru a mă încuraja să filmez în continuare. Și în plus, așa știu dacă vă place ce fac sau dacă nu vă place. Dacă nu vă place, puteți să scrieți în comentarii: bă, Ștefan, nu-mi place ce faci. Și acum începem. Am picat într-un meci în care au jucat. Începe runda, ok. Ce aici? Parkour, nu știu cine e. Mai aveți episoade de Call of Duty ca să continuăm seria noastră de Call of Duty. Apăsați butonul de like și de subscribe ca să și activați notificările, așa veți ști de fiecare dată când postez. Oricum, hai să continuăm acest. O să rămân cu arma asta. Dacă vreți să știți, vă recomand eu cea mai bună armă pentru unde am ajuns acum este shotgun. Cum vedeți, e ca sport ăștia. Mai e unul aici deasupra mea. Da. Nu avem. Hai să mergem la Mystery Box. Să sperăm că este acolo unde ar trebui să este. Hai să vedem ce avem aici. E un zombie prin apropiere. Nu știu. Box. Ne. Să continuăm. Nu știu dacă ar trebui să ajungi pe acolo. Eu nu prea cred. Apăra. Bine, dacă e joc. Da, ce am crezut că mi-a dat că e jocul. Aici ceva, un laborator. Văd că știu păsări. Da, așa am ajuns aici. Nu știu ce face aici.
scrieți ce vreți mai mult. Să zici, bă, vreau Battle Royale, vreau multiplayer, vreau zombies. Să spuneți ce vreți. Pentru că eu voi ține cont de comentariul vostru și voi juca mai mult ce ziceți voi. Să ne plimbăm puțin pe aici pentru că oricum, hai să încercăm să urcăm înapoi. Nu știu ce mi se vede așa, dar urcăm înapoi cu liftul. E o chestie șmecheră aici jos. Dar zombie nu cred că acum să vină. Nu știam. Dar acum știm. Mai fac un episod din Call of Duty mai pe seară, care e o Battle Pass, după cum v-am zis. Și astăzi, mâine sau astăzi foarte târziu, îmi voi lua Battle Pass-ul de pe Call of Duty, iar mâine să facem un episod cu noul personaj din Call of Duty. Nu cred că îl voi filma seara asta pe celălalt cu Battle Pass-ul. Îl voi filma mâine, pentru că și mâine așa de să-l iau. Nu astăzi. Destul de nașpa că am murit. Se mai întâmplă. O să postez E5 tokenele pentru la final. Așa e mai bine să procedați și voi în caz că aveți jocul. Oricum, avem 11 de punct. Hai să mergem la Mystery Box. Să nu fie nimeni pe zonă, atâta sper. Vom reveni imediat. Am revenit. Ar trebui să mai rezolv eu ceva. Așa, ziceam că mergem la Mystery Box
Ar trebui să fie undeva pe zonă. Uite aici. Deci nu să dau cărul și mai băgăm o dată. Da. Acum trebuie să-l căutăm. Din păcate s-a mutat. Și acum trebuie să căutăm. Nu o să vedem ce arme avem pe aici. Începem runda cu boss-ul. Da. Păi fiți pe fază, bun. Va fi ceva. Uitați că n-ați ajuns niciodată până la boss, n-ați văzut pe la nimeni boss-ul. Păi, uite acesta e. Am reușit să-l batem. Am reușit să-l rezolvăm cu vorul meu Mihai. Am făcut videoclipuri cu el. Dar jucam off camera. Ok. Nu încarc mai mult. Nu. Dar până reușești să-i faci ceva, zombiul este durează. L-a folosit deja. Aparent sunt alte arme de fiecare dată. Vreau să reușim. Că nu știați, îi dai mai mult damage când îi dai în gură. Îi dai mai mult damage când îi dai în gură. De fapt, nu în gură, în cap. Că contează să fac ce arme asta. O armă care nu e armă. Să doborâm. Asta e. Acum. Ia uite, arată super urât, nu-i așa? Da, l-am rezolvat. Pe boss. Hai să vedem. Am câștigat o singură dată pentru că dățile trecute am folosit free token-urile de reînviere înainte de boss. Dar asta e cea mai bună tactică, să le păstrez până la boss. Așa. Ce zici? Stai puțin că filmez. Filmez un episod de zombies.
Am făcut level 38. Așa. Dacă mai vreți episoade, dați like și subscribe. Și... da. Nu înțeleg cum folosesc chestia aia. Am primit o chestie, dar nu știu cum o folosesc. Cred că e la Battle Royale. Da, o să intru, dar stai să chei și eu videoclipul ăsta. Da, am ajuns la level 100. Așa. Păi, sper că v-a plăcut videoclipul, pentru că am bătut bossul de la zombies. Și noi ne vedem și ne auzim data viitoare. Pa, pa!